Vine cu căruța și au dispărut. Dealul mare, la cacao nimeni nu-i. Când ajungem în pădure, bine dăm și lui. Și nu mai am ceva și să ne distrăm. Calul lasă fască iarba, noi am s-o fumăm. Stăm toți în grămăjoară, focul face fum. Uite joară care zboară, dar e ceamă. Ce locoși și din cară, mânecă pe gând. Eu mă strigin în ghitară și așa va mai cânt. Când aud de-a muchițând bluza lui. Și-o făcut de-a încrede și locul sub noi. Dar și din afaci însemne, asta o însemna. Să ne ducem după lemni, gata, am plecat. Noapte ca în povești, cum murat o fost. Ciuileană cos în seană, dar eu fost frumos. Nu mă rângeai de bluza lui. Nu-i așa poveste, nu mi-e pur și simplu nu-i. Cântă cu cuvânt pădurii, eu îți vând dolari. Lululu ți-a cântă muri, înghisă-i pe tufari. Zilea umble cu păcalul, ca să-l mai râplesc. Eu mă duc să caut calul, dar mă tot fugind. Dar cu mine iau chitara, calului să-i cânt. Să înțeleagă murcul graiul de-al venea plângând. Dar-i promis cât ne întoarcem, rup din portofel. Și le dau drumul să se ducă unde vrea și el. Cât de dulce viața, că nu mă țusă. Gheță sticând pătărănii, noi le ascultăm. Fără futură, fete, dar mai tragi un foc. Uite așa cum stăm din tăte și ne pare bun. Nu, dar știi asta, băla, ăsta, ne salvă și da. Băi, nu pot ține,